Pe mine nu-i nimic. Arată și la prieteni, cum? Păi da, uite, hai un neus. Vezi pe unde umblu, mă dau cu trenul. Exact. Exact. Procedura. Păi da. Dar corect. Nu are niciun rost, pentru că mai bine era. Tren mergem, depinde acum unde suntem, la jumătate, la... Mamă, ce fain e. Nu, vezi cum e? Vezi? Dar ce, nu uitat așa și la marfă. Ba da, intram tot și pe urmă ne dădea jos. Dar fuge tare ăsta? Alții mergeau mai încolo, că trenul are nu știu câte vagoane, 40-50 într-un... Mare, mă, oricum fac bani ăștia. Da, ai nimic, hai seama. Și non-stop. Ăsta? Nu, non-stop circulă, încolo-ncoace, încolo-ncoace. Și e făcut din, cât? Din 98? De când e făcut canalul? Nu mai știu. Da, și aici intră și tirul și autobuzul și tot. Nu, peste înalt. Dacă scâmbile are aici și câmeri peste tot are. Mă, crezi că nu urmăresc? Dai seama. Păi au camere de la vedere tot, și în tunel și aici. Radu, întâmplă ceva. Un trenul ăsta nu e 100% în siguranță. Păi de-aia se și... Dar cum nu e 100%? Noi. Păi voi ați văzut accidentul din Madrid? Cu tren. Și cu vaporul? La vaporul, că Riscuri sunt. Ne, bineînțeles. Mă zăb de nu ieri să Cu mori. avionul vrei să te prăbușești. Cu ăsta Da, dar probabilitatea contează. Acolo ai 99%. mort. Nu. 99% sunt că scapi. La mașini e mai mare, Da, da. e undeva La 60-70. avion 99% că Da, scap. sigur. De să prăbușește ăla din... Câte avioane s-au prăbușit din atâtea zboruri? Da, e siguranța mai mare Da. de accident. Când o lua ăla foc, Mașina e mai a strânge treia, nici da, mă. Păi câte accidente sunt cu mașina, câte accidente sunt cu trenuri și câte sunt cu avioane? Așa e. Din 10.000 de zboruri sau 100.000 câte se fac într-un an, să zic, 1.000.000, câte au căzut? Păi zăb Două. și când cade dacă mai ridică nici popa. Păi uite că ei au scăpat acolo în Apuseni. Unde a scăpat? Că a murit 3. 2. 2 auzi. Pilotul ăla... Dacă mai mergi mult cu el, trebuie ajungi în Franța, mă. Ajungi la jumătate. Ajungi la jumătatea apă. Firea. E pe sub apă băgat deja. Mai mergi bine cu microbuzul. Ești în dreapta, mă. Trebuie să lase trenul așa și să treci pe sub apă. Păi mergi pe 100 cu trenul, cu mașina, vezi cum mergi. Trimezi la pușcărie. Termopoane, că se Nu am bucăl pe facă. Nu am bucăl pe facă. est effectuée après l'ouverture des portes de sortie. Le déchargement ne commencera que quelques minutes après l'arrêt de la navette. Ne désengagez la première vitesse qu'une fois la navette à l'arrêt et ne démarrez pas votre moteur avant que le déchargement ne commence. Il est demandé aux autocars de refermer leurs toits ouvrants et trappes d'aération.
Avancez vos montres d'1 heure et n'oubliez pas de conduire à droite en quittant la navette. Nous espérons que votre traversée avec Eurotunnel a été agréable et souhaitons vous revoir prochainement. Adică ușile nu, aia din mijloc se ridică sus, da, pe tavan și celelalte se pe lateral. Pula mea, mai că le-ați acordat, știi, se ridică de acolo sus. Da. Dar nu știu unde probabil că le-ați Nu, pe aia și strălucite. Trenul poate să fie Strălucite. și de pune, nu știu, de blocat. Se ridică lateral. Da, din mijloc, arată mijloc. Ce pula asta? Automat. Exact, în același timp, fiecare se face. Așa, nu cred. Da, doar deodată, de fiecare ușă. Doar fiecare. La fiecare. Nu, în față, în față. Tot în față. În față, dar nu ieșim pe lateral. Da, sunt mai multe ieși. La camioane, dincolo erau 3. Unul în capăt, adică nu în capăt. Al doilea vagon, al doilea, pe la mijloc și până înainte cu 4-5. S-au deschis. Una așa, una așa. Și asta e locomotiva. Și repede s-a rezolvat.